Familia poate fi formată în mai multe feluri. It's called SOGI for sexual. Programul se numește SOGI, adică orientare sexuală și identificarea sexului. Este o materie în cadrul căreia elevii din școlile de stat din Canada învață să celebreze stilul de viață homosexual și că sexul este schimbător. Nu contează sexul cu care s-a născut copilul, contează ce simte. Feel like in the moment. Există fete, există băieți, există copii care sunt și fete și băieți sau nu sunt nici fete, nici băieți. Lecțiile se predau din cărți care vorbesc despre copiii transexuali, precum 10,000 Dresses și cântece ca și The Rainbow Song. The choices we make. Some boys like dressing up, some girls like catching snakes. The SOGI curriculum started in British. Programul SOGI a pornit în Columbia Britanică în 2016 și se răspândește în toată țara. M-am întrebat cine a decis că acest program e potrivit pentru copiii noștri. Author and inspirational speaker Laura. Autoarea și vorbitoarea Laura Lynn Taylor Thompson luptă împotriva materiei SOGI. And we are seeing the results of that now because some kids are În reacting. prezent vedem rezultatele. Unii copii s-au speriat, se tem că și ei vor avea dubii cu privire la orientarea lor sexuală. Will I suddenly struggle with feeling like a different gender inside of my body? Carrie Simpson, de la Garda Culturală și o oponentă a materiei SOGI, a spus despre această materie că este un abuz asupra copiilor. Sunt denigrate toate acele calități minunate datorită cărora fetele și femeile sunt frumoase. Băieților li se iau toate acele trăsături specifice lor. Calitățile datorită cărora bărbații ne protejează sunt considerate un rău. Equating young men to being strong protectors is something that's now evil. Morgan Auger, un transexual și susținătorul programului, susține că este vorba de acceptare, nu de îndoctrinare. Indoctrination. Ideea este să învățăm pe copii că există copii homosexuali și transexuali, că există părinți homosexuali și transexuali, într-o societate în care toată lumea e acceptată conform Declarației Universale a Drepturilor Omului. Rolul școlilor este de a învăța copiii să respecte legile. Simpson nu este de acord. Ea consideră că scopul programului SOGI este Transformarea societății heterosexuale într-o societate în care totul este permis, unde nu există limite, unde nu există valori, ei impun un cult hedonist. Cult, basically what they're implying. un alt exemplu răsunător e faptul că în școli sunt travestiți care spun povești. Astfel de ore au loc în Canada și în America, unde școli de stat și biblioteci invită travestiți. Unii se îmbracă precum niște demoni cu coarne pentru a citi povești copiilor. To young children. E un plan de destabilizare socială și în acest scop folosesc copii de 5 ani. Părinții s-au trezit la realitate și s-au opus. They're waking up and saying no. Când am întrebat despre drepturile părinților, Auger a spus: În Canada, drepturile părinților sunt limitate și drepturile copiilor primesc întâietate. Copilul are dreptul să fie protejat de părinte când părinții se comportă în mod neadecvat. Despre Canada se spune că este una dintre țările care apără drepturile homosexualilor. Multe dintre marile orașe au cartiere de gay, precum acesta din Vancouver, care are trecerea de pietoni în culorile curcubeului. Majoritatea homosexualilor, precum Davy DiCarlo, susțin programul SOGI și limitarea drepturilor părinților. Trebuie să schimbăm mentalitatea părinților. Copiii sunt bine. Este un mesaj înspăimântător. Conform pastorului din Vancouver, Kevin Kavanagh, situația este mult mai gravă decât își închipuie mulți creștini. Most Canadian Christians realize. Profesorii, educatorii și administratorii nu reprezintă o problemă. Aceasta este o luptă spirituală. El spune că Satana îi atacă pe cei mai vulnerabili, pe copii. Children. And the little girl came home in tears because the teacher had told her. Fetița a venit acasă plângând deoarece învățătoarea i-a spus că s-ar putea ca ea să fie un băiat în trupul unei fete, fiindcă ea s-a jucat cu jucării pentru băieți. Mama fetiței s-a dus la școală în următoarea zi. Ea nu a fost înțeleasă, a fost înjurată, i s-a spus că este homofobă, bigotă. She was actually called names. She was told that she was a homophobe, that she was a bigot. Astfel, Tyler Thompson, Simpson și pastorul Kevin își răspândesc mesajul pe rețelele de socializare și la întrunirile organizate de primărie. Susținătorii homosexualității au avut o reacție violentă. Hatred and the anger and the bullying. Și-au manifestat ura, furia față de noi, ne-au intimidat, deși le-am spus că iubim, cu toate că nu vrem să trăim așa cum ați ales voi să trăiți. Vă iubim, dar nu suntem de acord cu voi.
We love you, but we do not agree with you. Conform pastorului Kevin, creștinii trăiesc vremurile descrise în 2 Cronici, capitolul 20. Cuvântul a fost acesta: Împărate Iosafat, nu tu te vei lupta, ci Dumnezeu. Biserica se pregătește să lupte pentru copiii noștri. For what it takes to fight for our kids.